Vă promiteam în emisiunea trecută un subiect dulce-dulce. Îl vom descoperi treptat pentru că orice este bun trebuie degustat pe îndelete. Ne îndreptăm spre polul vântului, Dobrogea, dar mai exact Tulcea, care alături de nordul Scoției s-a dovedit în urma măsurătorilor că este cea mai promițătoare regiune din Europa pentru investiții în turbine eoliene. Trebuie să ajungem la greci, un sat aflat la poalele munților Măcin, cei mai bătrâni munți ai Europei, un punct de atracție turistică important al zonei, dacă avem în vedere că 3000 de hectare din rezervația Parcului Național Munții Măcinului se află pe suprafața comunei. Intrăm în curtea companiei Angelo, care a împlinit 25 de ani de activitate, un sfert de veac în care Paula Valls a construit un imperiu al dulciurilor prin fabrica pe care o are. Din primul moment am fost invitați de gazde la cafea. Un moment bun pentru a șterne în fața noastră o mică parte din savoarea produselor realizate aici. Vizita la Angelo a fost un asalt al simțurilor. O bătălie între simțuri și rațiunea care spune să te oprești din mâncat. O luptă din care victorioase ies întotdeauna prăjiturile, dulciurile, produsele de patiserie realizate doar din ingrediente 100% naturale, după rețete tradiționale, pentru că nu ai cum să le reziști. Încet, încet, după ce ne-am potolit curiozitatea, dar și pofta de dulce, ne-am așezat la discuții, pentru a afla povestea acestui loc minunat. Am înființat prima firmă acum 27 de ani. Bineînțeles, prima dată plecând pe comerț, am observat că e o cerere pe piață a acestor produse de patiserie, cofetărie, prelucrare, legume și fructe și am luat decizia să ne producem noi. Bineînțeles, prima dată într-un cadru destul de restrâns, urmând ca în fiecare an să dezvoltăm puțin câte puțin. Am plecat de la 2 angajați și am ajuns acum la aproape 250 de oameni. Wow. Oameni care muncesc în această fabrică, oameni care muncesc în punctele de lucru, unde noi avem desfacere și acestea sunt în număr de 14. Avem o gamă foarte variată de produse naturale, produse sănătoase. Începând de la patiserie uscată, patiserie caldă, cofetărie, prelucrare legume și fructe. Avem 11 produse atestate tradițional, plăcinta dobrogeană care deja a plecat pentru atestare la Bruxelles și așteptăm pașaportul ei cu mare bucurie, tocmai pentru a o vinde și a o promova nu numai la noi în țară, ci și în afară. Cred că toate lucrurile astea încununează cumva munca voastră de peste 20 de ani. Sigur că da, mai ales că tot ce am construit cu mare pasiune, cu mare bucurie, pentru că mi-a plăcut foarte mult. N-am pregătirea aceasta de patiser, cofetar, în schimb, ca și femeie, acasă mi-a plăcut foarte mult să mă implic, de aceea mi-a fost și foarte ușor. Pentru a crea produse. Da, dar ești o pasionată a dulciurilor. A gastronomiei, în general. Da. Ușor pentru că poți crea și ție la îndemână. În schimb, au fost perioade cu urcușuri, coborușuri, provocări care n-au făcut altceva decât să ne învețe să mergem mai departe cu fruntea sus. Avem în portofoliu peste 300 și ceva de produse în game diferite. Mai nou, acum și vom lansa produsele cu prăjiturile cu uleiuri esențiale. Pentru asta am venit. Da. Dar până să vorbim despre prăjiturile cu uleiuri esențiale, te-aș întreba de unde vă obțineți materia primă. Materia primă obținem de la diversi furnizori mulți sunt locali, mai ales pentru produsele tradiționale, de la făină, unt, la partea de legume, fructe, avem contracte cu fermieri de la noi din zonă, fermieri foarte mari care ne livrează materii prime foarte bune. Și cred că am trecut peste o întrebare pe care mi-ai pus-o tu mai devreme, de ce am ales să construim aici, la poalele munților. Exact, sunteți într-o zonă lipsită cumva de infrastructură, drumul încă nu este asfaltat, sunt convinsă că vă chinuiți cu transportul. Sperăm în curând să se rezolve și această problemă.
Sunt născută aici și crescută până la 14 ani. Deci aici sunt rădăcinile. Aici sunt rădăcinile și cred că aceste rădăcini foarte bine înfipte în asta m-au făcut și m-au determinat să construiesc aici. Foarte frumos. Ai adus plus valoare comunității din care provii și sunt convinsă că mare parte dintre angajați sunt localnici, preiau din localitățile vecine. Le oferim transport. Cum zic eu, marea familie Angelo. Și consider că e un proiect social pentru că nu ne interesează numai partea comercială, ci și latura umană. Și ne implicăm de fiecare dată în a-i ajutora atunci când ne ajuta când au nevoie. Când o să ajung la ore esențiale, o să-ți povestesc de ce am ajuns aici. Tocmai cumva e legat de acest proiect social, pentru că acum foarte mulți ani în urmă am avut așa o înclinație pe partea asta terapeutică și am ales să fac foarte multe cursuri. Terapie, parte holistică, aromoterapie și multe altele, care m-au ajutat foarte mult și în business și în viața personală. Deci mai întâi ai descoperit uleiurile, zona asta care este terapeutică, mirifică. După care am început să le introduc în produsele noastre. Bineînțeles, sub îndrumarea oamenilor de specialitate, cei care au studiat foarte mult, care au școli de aromoterapie, ingineri în domeniu. Iar acum este un proiect pe care vrem să-l dezvoltăm cât mai mult. Dacă în momentul de față oamenii nu știu și nu cunosc foarte mult beneficiile uleiurilor esențiale, probabil prin oameni ca voi și ca mulți alții care doresc să informeze oamenii, vor afla și cu siguranță se vor apleca în a consuma și aceste produse. Să spunem că aceste prăjituri minunate, cele din față, au uleiuri esențiale de mentă, din ce am gustat eu, scorțișoară, grapefruit și lămâie. De unde vă procurați aceste uleiuri? În momentul de față lucrăm cu o firmă mare, avizată din America, doTERRA. Au o sumedenie de uleiuri esențiale. Sunt folosite nu numai pentru uz intern, ci și pentru uz extern. Am experimentat acasă, în familie, pe copii, pe mine, pe toți din familie și am văzut efectele benefice. Poate ar fi potrivit să vorbim puțin despre valoarea acestor uleiuri și cum pot ele îmbunătăți viața noastră. Ceea ce simțurile noastre percep ca parfumuri sunt de fapt compuși aromatici volatili, molecule organice minuscule care servesc la o serie de scopuri protective, reproductive și regenerative. Există peste 3000 de soiuri de compuși aromatici identificați. Simțul mirosului este un instrument care poate genera răspunsuri fiziologice, mentale și emoționale puternice. Uleiurile esențiale sunt rapid absorbite de receptorii mirosului, care au o legătură directă cu sistemul limbic prin intermediul nervului olfactiv. Sistemul limbic este o parte a creierului care susține o varietate de funcții, inclusiv mirosul, emoțiile, comportamentul și memoria. Unele uleiuri esențiale induc efecte înălțătoare sau revigorante, în timp ce altele sunt mai calmante. Iată deci suficiente motive să consumăm cu încredere prăjiturile cu uleiuri esențiale și efecte terapeutice. Spre exemplu, prăjiturile cu ciocolată neagră belgiană veritabilă conțin 70% unt de cacao, iar ceea ce le face speciale este uleiul esențial de mentă. Vorbim așadar de prăjituri terapeutice, pentru că acest ulei are efect benefic asupra sistemului osos, digestiv, muscular și respirator. Pe lângă aroma plăcută, fresh, răcoritoare pe care o au aceste prăjituri cremoase, ele devin și un bun digestiv, mulțumită acestui ulei. Un atu unic față de orice alt desert. Eclerele cu cremă de ciocolată albă frișcă și ulei de scorțișoară pe noi ne-au cucerit. Aveți de gând să măriți paleta de uleiuri pe care le veți folosi în cofetărie? Da, pentru că am descoperit uleiuri foarte interesante pe care le putem folosi și în produsele de sărate, cum ar fi
Sărățelele încercăm și în zacuși. Noi avem atestate câteva zacuști și vrem să mai facem și altă gamă. Și în produsele de patiserie. Acum experimentăm uleiul esențial de lămâie în biscuiți, în fursecuri. Am avut primele probe și rezultatele sunt magnifice ca și gust. Mergem să vedem cum se prepară acest cozonac, comoara măcinului, care are o poveste foarte frumoasă. Da? Să o descoperim și noi. Sigur că da, iar consumatorii o vor găsi această poveste într-o hârtiuță legată de acest cozonac. Așa că încurajăm să caute cozonacul comoara măcinului. Unde găsim toate aceste produse? În cofetăriile noastre din Tulcea, Constanța, zona noastră Măcin, Greci, la poarta fabricii și în distribuțiile pe care le avem. Ne dorim în momentul de față să lărgim gama de distribuție. Nu reușim foarte mult sau în afară, avem și la export, dar aceste produse tradiționale și mai ales cozonacul nu putem să livrăm pentru că termenul este foarte, foarte scurt. Așa că în curând poate reușim măcar în București să-l aducem. Vom avea magazin online și atunci oamenii vor comanda. Mergem să vedem cozonacul. Vă invit! Aici se află comoara măcinului, cozonacul minunat pe care voi îl realizați cu ingrediente din comunitatea locală, da? De aici, din zonă. De la producătorii locali. Untul arată foarte bine. Avem ouă foarte proaspete, da? Ce mai aveți de aici? Nuci? Nuci, lapte, care la fel luat din zonă, laptele. Făina? Făina, da. Doamna Constanța? Da. Sunteți alături de noi, mâna forte, da? Unul din cei mai vechi angajați, doamna Constanța, doamna ingineră Ana. Așa, vreau să ne spuneți cum îl faceți, să vedem procesul tehnologic. Sigur că da. În primul rând, toate ingredientele sunt ținute la temperatura camerei. Asta e regula de bază la cozonac. Așa. Bunicilor noastre. Da. Lăpticul trebuie să fie călduț. Călduț. Da. Este călduț. Da. Pe care adăugăm drojdia și zahărul. Da. Doamna Constanța, dumneavoastră lucrați, ca să vă și vedem la treabă. Și îmi place foarte mult covata asta, cred că are mulți ani istorie aici, nu? La cum arată. De unde ați procurat-o? Tot din sat? Da, din bătrâni. Și așa se fac toți cozonacii în această covată? Atestați tradițional. Serios? Da. Deci poartă cumva energia acestui obiect. De aceea sunt și foarte buni. Știți că de multe ori sunt întrebată, dar cum reușiți că sunt atâția cozonaci pe piață de ies așa gustoși? Corect, foarte important. Așa competiția e foarte mare. La poalele Munților Măcini, iar energia locului este una magnifică. Probabil că și energia oamenilor din zonă și avem oameni minunați în echipă se transmite în aceste produse, prin frământare. Exact. Deci dacă doamnele încă mai frământă acest aluat cu mâna lor, este și energia lor și cu siguranță asta se resimte și în produs. Numai că acum au emoții. Da. Nu, fără emoții. Da. Deci a spus drojdia în lapte. Drojdia am amestecat-o cu zahărul. Să o dizolvăm puțin. Pentru să se activeze. Da. Am amestecat cu laptele călduț. Dar ce-mi place că inclusiv vasele sunt tradiționale, așa, cu modele românești. Bun, amestecăm acolo un pic. Da. Aș putea să contribui și eu, nu știu, să amestec, să fac și eu ceva? Da, o lingură, îmi face mare plăcere și de asta. Și putem să-ți dăm și mănuși, să știi. Da. La un moment dat să te joci așa. cu aluatul. Da. Să fac și eu ceva util. Cât de mult trebuie să amestec? Aici trebuie să înglobăm laptele ăsta, nu? Acum e partea frumoasă. E important într-o singură direcție? Așa. Știi cum se frământă? Până transpir, da, nu-i nimic. Asta e, o să refac machiajul. Ce avem aici? Sarea. Un pic de sare. 3-4 grame la kilogramul de făină, pe care o să o adăugăm în gălbenușurile de ouă. Da. Pe care frecăm. Așa. Ia uitați la mine aici pentru a prinde o culoare frumoasă. Da, ce ouă superbe. Stați să vedeți. Ia uitați-vă ce e aici. Ce gălbenușuri din alea, ca la țară. Exact ca la bunici la țară. Gata. Așa.
Vreau să se vadă culorile astea aprinse, că asta înseamnă produs proaspăt După care amestecăm. și de țară. Da? O să amestec eu. Ia să vedem, mă pricep. Doamna Constanța, cam câți cozonaci ați făcut până acum la viața dumneavoastră? Am 15 ani de când lucrez Wow. aici și am făcut sute, Mii de cozonaci, nu? Zi de zi de zi. Sunteți specializată, adică dumneavoastră sunteți Da. dedicată acestui produs? Cofetat patiser. Da? Dar faceți și altceva în afară de sigur că cozonaci, da. nu? Da. Făcinte, două Mare protine, specialistă în toate. checuri marmorate. Checuri marmorate, Doamne, adică cu cacao și Da, faceți și cu alte cu compoziții, vișine, cu vișine. stafide, cu... Trebuie să vorbim despre vișinile pe care le Confiate, faceți voi, pe care cele le facem confiate, noi da, aici. da, da. Care este tehnologia? E ceva deosebit față de cele care există Metoda pe piață? clasică pe care o făceau și bunicii noștri acasă. Cum se confiază fructele? Se usucă? Nu se confiază, se trece printr-un sirop mai Așa. multe zile, după care se pune la borcan, se sterilizează și ele sunt aproape de gustul proaspăt. Mă rog, sunt confiate, sunt un pic dulcegi, acrișoare, iar în torturile de ciocolată sunt minunate. Sunt delicioase. Așa, stați că ratăm secretele aici. Aha, se De aceea împăturește tortul de cumva. ciocolată cu vișine este unul din torturile cele mai vândute la noi. Vom pune aroma. Ce trebuie să punem acum, doamna Arome. Constanța? Deci, Aromele. coadă Gata, de- dați mie, eu. Da. Pot să presar așa? Da, da, da. Sigur că da. Wow! Doamne, cum miroase! Bio, da, asta este musai, că altfel nu e bine să le pui, nu? Bun, îl frământați 40 de minute și antrenament vă trebuie pentru 40 de minute. Cred că nu mergeți la sală, nu? Nu merge la asta. Sala e aici, Sala e zi aici. de zi. Îl băgăm la dospit. Urmează coacere. Coacerea. Și la cuptor cât stă? 45-50 de minute. Acum vă ruga pe Tantanța să ne modeleze cozonacul. Este deja dospit, se vede că e crescut. E predospit. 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 Urmează modelarea. Așa, cum se face modelarea? Unde o Modelarea faceți? se face manual. Tot Tot forță. se face manual. Da. Așa. Să Vedem pregătim procesul? aluarea. Da? Haideți, doamna Tanța, că vă ajut dacă e cazul. Tanța, te așteptăm. rog frumos, inițiază. Ia să vedem. Este aici. Deci cursul de bucătar l-am făcut. Da? Trec E la foarte etapa bine, următoare, treci la etapa. patiserie. Așa, ia O să urmezi în tocmai acum. Wow, întinderea- avem și compoziția. În compoziție avem nucă opărită în lapte, Da. cacao foarte bună, calitativ, stafidă, zahăr. Nu e nimic. Așa. Trebuie practic să întindem Cu acest... merdeneaua. Așa. Hai să vedem. Așa. Cam cât trebuie să întindem, doamna Tanța? Trebuia să pun și eu ulei, nu mi-a spus. Păi, da. Uitați pe masă, pe Pot să iau așa un pic, nu? merdenea. Și un pic pe mertenea, da. Haideți că facem echipă bună, vă spun eu că dacă vin aici de Paște, o să meargă treaba mai bine. Și să și vândă mai bine, nu? Da, sper. Facem și promovare. Adevărul că aveți un cadru superb, deci povestea este asigurată. Îmi place foarte mult zona. Stați că doamna Tanța face altfel. L-ați făcut mai dreptunghiular, așa? Da, așa trebuie. Pentru că Tăvile sunt așa. Cam cât? Putem să Cam cât? împletim, uitați așa, de lungimea merdenelei. Cred că m-am dus prea mult. De lungimea merdenelei să fie. Corect? Ia să vedem. Putem să modelăm Da. frumos. Mă acum descurc, ce urmează, ziceți? gata, cred că e de ajuns, Patricia, de ajuns. urmează umplutura. Gata. Pot să iau Da, sigur că da. eu pe asta? Așa. Și cum se întinde pe toată Pe suprafața? toată suprafața. Deci, întâi Ia să vedem. Doamne, cum miroase! Păi nu că de aici, din zona, am înțeles asta. avem cozonacul atestat tradițional care îl împletim în două fitile.
Da. iar cel special în 3. Avem mai multe tipuri de cozonac, de la cozonacul Angelo, cozonacul Mozaic, Da. cel special și cel care ne și înnobilează, să zic așa, comoara măcinului, comoara acestei zone. Deci nu. N-am făcut Așa, bine. E suficient. Da, dar știți că mie îmi place cu mai multă compoziție. Deci La mine nu cozonacul, e- dacă ne nu are trebuie compoziție... 2, ca să putem să împletim. este foarte bogat în cultură. În umplutură. Da, procentul e cam de 50-50, 50 aluat, 50 minunat. umplutură. Eu dacă văd doar coca albă, nu pot să mănânc cozonac. După ce o să-l coacem, o să testăm. Da, să vedem ce am făcut. Să fii asigurată că are foarte multă Așa, umplutură. așa. Să știu ce comand. Da. Ați Și ce o văzut să că vină de pe acest internet. cozonac, comoara măcinului, îl avem și într-o variantă foarte mică. La evenimente speciale îl facem foarte micuț, de 120 de grame. Îl avem în variantă de 1 kg și bebelușul, Bebelușul, acesta da. tradițional, care are 3 kg și jumătate. Ia uitați-vă cum arată și acum crește, după cum se vede. Pentru mine compoziția este foarte importantă la cozonac. Dacă nu are compoziția asta cu umplutura, da, cu cacao, cu stafide, de toate, nu e surpriza. Asta dă și gustul foarte bun, pentru că Da, umplutura, nuca efectiv măcinată și opărită în lapte, are un gust fantastic. Așa. N-am știut că trebuie să-l împletim. Se potrivesc? Și acum împletiți dumneavoastră. Ia să vedem. Al meu e mai gras. O să aibă mai multă umplutură. Da, așa pe gustul meu. Și gata. Vai, ce dragă mie de el. Și acum o să-i punem la E ca un dospit, nu? copilaș. Și apoi la Gata. copt. Vă rog, uitați-vă ce am făcut. Sunt foarte mândră de mine. Gata. Ia dumneavoastră. Patricia, cozonacul e gata, e cel făcut de tine, așa că o să-l rupem să vedem ce energie ai lăsat în acest cozonac. Și avem aici bebelușul, produsul Cozonacul atestat tradițional în forma unui bebeluș. Cel la 1 kg pe care l-am scos noi un piculeț mai devreme, că e o culoare mai deschisă, dar îl mai băgăm înapoi. Aș vrea să fac o demonstrație, să vezi că are Compoziția. umplutură. Compoziția și umplutura este foarte multă, Ia să vedem. așa cum spuneai tu că îți place. Da. Și te așteptăm, pentru că o să începem cursurile de calificare, să faci cursurile Da, de da. patiser cofetar, iar la Paște vom frământa Deci e aici chiar împreună. serioasă treaba, nu mai Da, am nu mai ai cale de scăpare. întoarcere, da? Ia să vedem vedem. surpriza, momentul adevărului. Sunteți pregătiți? Acum, 1, 2, 3 și... Wow! Hai să tăiem o felie, așa, ca să și guști. Doamne, cât de bine arată! Da, într-adevăr foarte echilibrat, plin de umplutură. Te rog frumos Miroase să delicios. guști. Normal că trebuie să gust. Este cozonacul de casă pe care Mai mult decât Știu. atât, pentru că chiar punem ingrediente așa, cu generozitate. cu generozitate chiar, da. Fără exagerare, vă spun că ceea ce am gustat aici este dulcele de care avem nevoie. Un dulce care nu te leșină, un dulce cumpătat, produse cu arome naturale care poartă în ele energia acestui loc și a oamenilor care le realizează cu atâta maestrie. Aveți aici desertul suprem al meselor de sărbătoare. Comoara măcinului, imaginea bunăstării, armoniei și belșugului pe care cu toții ni-l dorim și plănuim pentru anul care vine. Așa să vă fie masa de sărbători, îmbelșugată și gânduri bune să vă anime alături de cei dragi. Cam atât pentru astăzi. Pe data viitoare! Cum e, Rafael? Totul e bine, mă simt zici că suntem în croazieră. Namaste! Români, haideți cu noi! După emisiune veți rămâne marcați.